Un alt monument istoric arhitectural al Bistriței, foarte important, povestea șirului Sugălete. Începe în secolul XV. Atunci când negustorii bistrițeni au primit, când cetatea Bistriței a primit drept de a organiza târg anual, acești negustori, la faza lor de maximă prosperitate, au decis să construiască un șir de clădiri. Pentru a adăposti piața în vremurile, atunci când vremea nu permitea organizarea acesteia în exterior, fiind acoperită, era protejată de vânturi, ploi și acesta a fost unul din primele scopuri de a adăposti piața, iar ulterior aceștia au venit și cu ideea de a-și construi la etaj propriile locuințe. Deci șirul Sugălete datează din secolul XV, important de menținut că atunci cetatea Bistriței a primit dreptul de a organiza târg anual. El este alcătuit din 13 clădiri, sprijinite pe 20 de bolți care se sprijină pe 21 de stâlpi de piatră. Faptul că aceste bolți sunt construite în forma unor bolți în cruce pe ogive, aceste formațiuni de piatră, și la unele dintre ele se găsesc celebrele chei de boltă, este un semn că arhitectura medievală trecea încet spre renaștere. Deci în ansamblul Sugălete putem găsi atât elemente gotice cât și renascentiste. Este unul din principalele obiective turistice de vizitat atât din Bistrița cât și din Transilvania, iar în cadrul acestui ansamblu se află două case, și anume Casa Peterman și Casa Parohială Evanghelică, care, după cum spuneam și mai devreme, au reprezentat și reprezintă repere ale patricienilor bistrițeni. Casa Peterman, spre care mergem acum, a fost construită de starostele Breslei Armurierilor și acest om foarte bogat și-a construit această casă imediat în vecinătatea casei parohiale evanghelice, care este tot o clădire impozantă și impunătoare, o clădire foarte frumoasă, datată în secolul XV, atunci când s-a construit întreg ansamblul, și mergem acum să o vedem. Poarta cu ancadramentul de piatră este un simbol al acelei perioade, iar deasupra porții putem vedea această inscripție în piatră care ne arată anul și faptul că obiectivul este unul istoric important. În cadrul restaurărilor s-au găsit și anumite inscripții care au fost lăsate la vedere. Iar dacă venim puțin mai încoace, se poate vedea statuia Sfântului Nicolae, care este încadrată în Casa Parohială Evanghelică și care este practic ocrotitorul Bisericii Evanghelice.